Merci d'être venus aussi nombreux pour assister à cette cérémonie. Cette cérémonie qui nous fait un réel plaisir de paraphrer ce soir, ce jumelage entre nos deux communes. Parce que, en fait, ce jumelage, c'est la fête de l'amitié entre La Chapelle et Yanka. Une amitié qui, en fait, est la dernière étape. Oh, je m'excuse parce que la traduction va passer vite. Bună seara tuturor! Suntem bucuroși de a vă primi aici cu ocazia celebrării a înfrățirii dintre cele două orașe, La Chapelle-sur-Erne și Yanka. Donc je continue. Donc cette fête, comme je vous le disais, je considère que c'est la fête de l'amitié entre La Chapelle et Yanka. Une amitié qui en fait est la dernière étape d'un long parcours dont la ligne de départ se situe à Yanka le 11 février 1990. Deci în seara asta celebrăm prietenia dintre La Chapelle-sur-Erne și Yanka. Această prietenie a început la Yanka în 1990? În 1990. Donc ce jour-là, c'était un jour d'hiver. Nous avions fait 3000 km pour arriver à Yanka. 3 compères de La Chapelle, tous deux présents ici. Et nous arrivons à Yanka dans la soirée, accueil, disons, tout timide, mais en fait surpris à l'arrivée de trouver des gens qui nous accueillaient. Domnule primar Fabrice Roussel. Deci, Monsieur le maire Fabrice Roussel. Domnule primar Fănel George Chiriță. Monsieur le maire Fănel George Chiriță. Dragi prieteni șapelani. Chers amis chapelains. Dragi români. Chers roumains. Mă bucur mult că astăzi mă aflu aici pentru semnarea din partea Asociației de Prietenie Yanka La Chapelle-sur-Erne a protocolului de înfrățire dintre cele două localități. Je suis très content de me retrouver ici ce soir pour célébrer la signature officielle du jumelage entre l'association Yanka La Chapelle-sur-Erne et la ville de La Chapelle-sur-Erne. Sunt mândru că mă aflu la baza relațiilor dintre cele două. Non, je suis à la retraite. Deci am fost președintele asociației în primii 20 de ani și acum sunt la pensie. Sont beaucoup de choses que M. Bourdaillet a dit, aussi Réli. Je ne peux dire encore beaucoup de choses parce que je me répète. Je vais me répéter. Deci,
Multe lucruri au fost spuse de persoanele care m-au precedat. Nu știu dacă ce o să spun eu, cu siguranță o să mă repet. Premièrement, je suis sûr que ici, parmi nous regardent, il y a deux personnes, deux Jean-Claude qui sont là et qui sont d'accord de ce jumelage. Et c'est bien d'avoir un remerciement à eux et à leurs femmes qui ont été parmi les pionniers de nos relations. Deci, în primul rând, țin să mulțumesc două persoane care se numesc Jean-Claude, care au fost elemente, persoane esențiale din România, să reprezint astăzi locuitorii orașului Ianca în calitate de primar pentru semnarea protocolului de înfrățire între cele două localități, Ianca și Chapelle-sur-Edre. Je suis honorée d'être ici parmi vous en tant que maire de Ianca, de Roumanie, pour célébrer la signature officielle du jumelage entre les deux villes, Ianca et la Chapelle-sur-Erdre. Într-adevăr, relațiile dintre cele două localități prin intermediul celor două asociații din Ianca și din Chapelle-sur-Erdre de-a lungul celor 24 de ani au fost destul de grele. Tout au long de ces 24 dernières années, les relations entre les deux associations, donc de Ianca et de la Chapelle-sur-Erdre, n'ont pas toujours été faciles. Dar cu sprijinul celor două asociații și cu sprijinul celor două municipalități din Ianca și din Chapelle-sur-Erdre, mais grâce au soutien des deux associations, bien entendu, et des deux municipalités de la Chapelle-sur-Erdre et de Ianca, s-au realizat proiecte importante între cele două localități. On a pu réaliser des projets importants, dragi președinți ai asociațiilor, dragi concetățeni, încă o dată, bine ați venit în această seară pentru celebrarea semnării înfrățirii dintre cele două orașe. C'est évidemment pour moi un grand plaisir, un grand honneur de célébrer le jumelage entre nos deux villes dont le passé commun est déjà particulièrement riche. Deci sunt onorată de a celebra această înfrățire dintre cele două orașe, a cărui trecut în comun a fost destul de bogat. Cette richesse de 23 années passées en commun, à se connaître, cette richesse est née d'abord autour des valeurs de solidarité. Deci această bogăție a fost construită timp de 23 de ani și e bazată, bineînțeles, pe solidaritatea care s-a dezvoltat între cele două comune. Et je tiens donc à saluer tous les pionniers qui depuis ces longues années ont travaillé avec ténacité, avec engagement, avec passion pour faire vivre Alors,